Salut! Prima lecție pe care am decis să o fac este cu privire la proprietate, și anume, cine este cu adevărat proprietarul? Cei mai mulți oameni cred că atunci când fac bani și fac mulți bani, ei se cred stăpâni și ei cred că banii sunt cu adevărat ai lor. Însă, pe acest canal de libertate financiară biblică, vorbim despre cine este proprietarul cu adevărat. Și o să las în descriere câteva versete biblice, și anume avem Psalmul 24, care spune că al Domnului este pământul cu tot ce este pe el, lumea și cei ce o locuiesc. Sigur, poți să fii ateu, poți să fii agnostic, poți să fii creștin, poți să fii musulman sau ce vrei tu, însă toată lumea ajunge la concluzia că mai devreme sau mai târziu, indiferent cât de mulți bani faci, indiferent cât de bogat ajungi în lumea asta, mai devreme sau mai târziu vei muri sau vom muri și vom lăsa în lumea asta tot ceea ce am crezut noi că ne aparține cu adevărat. Avem iarăși un verset biblic din Vechiul Testament de data asta, din prorocul Hagai, care spune, și anume Dumnezeu zice că al meu este argintul și al meu este aurul, zice Domnul oștirilor. Indiferent că e febra asta pe piața de tranzacție, și anume faptul că aurul a ajuns de la 3500 la 4500 și astăzi în 29 iunie 2026 înapoi la 4000 și un pic uncea, putem să vedem că modul în care aurul, pietrele prețioase și așa mai departe se dezvoltă în această structură a pământului, din nou se întoarce la Creator și așa mai departe. Și din nou ne ducem în Noul Testament ca să facem puțin ping-pong și vedem că Apostolul Pavel spune în 1 Corinteni, capitolul 4, și anume că, citez, cine te face deosebit? Ce lucruri ai pe care să nu-l fi primit? Și dacă l-ai primit, de ce te lauzi ca și cum nu l-ai fi primit? Și aici Apostolul Pavel, tot în cartea Corinteni, spune că căci n-am adus cu noi nimic în lume și nici nu vom lua nimic cu noi. Sau, din nou, pentru mine e foarte important să înțeleg sau cumva să-mi construiesc narațiunea corectă cu privire la proprietate, la bani, la administrare și așa mai departe, dintr-o perspectivă realistă. Pot să fiu sau să nu fiu creștin, pot să fiu sau să nu fiu biblic, pot să fiu sau nu ateu sau ce mai vrei tu, budist, musulman, hindu și așa mai departe. Însă, în esență, dacă suntem de bun simț, observăm cumva aceleași lucruri, și anume că noi nu suntem cu adevărat proprietari, ci indiferent în ceea ce crezi, ești și suntem niște administratori. Și îmi place foarte tare modul în care Dumnezeu stabilește niște reguli generale de bun simț sau niște principii generale de bun simț de la care sau pe care poporul evreu, atunci când a făcut acest legământ cu Dumnezeu, au fost obligați să-l respecte. Și dacă ne ducem în cartea Deuteronom, la capitolul 8, acolo o să vedem și o să citim așa. Modul în care Dumnezeu îi avertizează pe evrei și le zice, citez, vezi, să nu zici în inima ta, tăria mea și puterea mâinii mele mi-au câștigat aceste bogății, ci adu-ți aminte de Domnul Dumnezeul tău, căci El îți va da putere să le câștigi. Am închis paranteza. Noi ca și oameni suntem foarte tentați să ajungem la un sentiment de autosuficiență, și anume să considerăm că suntem suficient de deștepți, de inteligenți, de înțelepți, sau că avem noi networking-ul super șmecher, și că în momentul ăla, gata, ok, noi le-am făcut pe toate, noi suntem buricul târgului și așa mai departe. Și cumva vreau să te provoc pe tine ca ascultător să-ți pui o întrebare sinceră, onestă, cui aparțin banii în adevăratul sens al cuvântului. Și cumva să elimini din mintea ta o minciună pe care societatea de astăzi, și nu numai cea de astăzi, dar viața în ansamblu ei o propagă aproape în fiecare zi și la fiecare oră, și anume că banii sunt ai mei, eu sunt al meu și eu fac ce vreau cu banii mei și fac ce vreau cu mine.
În esență, sau dacă vrei ca opțiune, poți să zici că ai dreptate. Da, dacă ai acum 100 de lei sau 100 de euro, poți să le dai foc. Sau tu poți să faci ce vrei cu viața ta. Însă, în esență, sau după ce se termină această opțiune, tot om rămâi. Tot ești dator cu o moarte, tot ești dator să dai socoteală pentru modul în care ți-ai trăit viața. Și cumva vreau să zic câteva adevăruri brutale, că nu am chef nici să pierd vremea, nici să-mi bat joc de nimeni, și anume, nu tu ți-ai produs viața. Nu ai ales unde să te naști, n-ai ales ce limbă să vorbești ca și limbă maternă, nu ți-ai ales părinții, nu ți-ai ales aproape nimic din lucrurile pe care când erai copil nu le-ai ales și așa mai departe. Nu ai capacitatea să produci timp, poți doar să optimizezi timp. Deci asta arată din nou că noi ca și oameni suntem dependenți de acest spațiu tridimensional și aceste 5 simțuri la care noi ne supunem. Faptul că nu ai putut să îți alegi trupul, corpul, configurația și așa mai departe. Faptul că poți gândi, faptul că ai libertatea sau facultatea mentală, din nou arată că suntem niște oameni dependenți și că toate lucrurile pe care ai, le-ai primit, le vei folosi și într-o zi vei da socoteală. Acum, ce vreau să zic cu toate lucrurile astea, și îmi doresc ca fiecare material să fie un material relativ scurt în care să poți să te joci cu informațiile astea, este că vreau să înțelegi, și o să mă repet, dar vreau să înțelegi că Dumnezeu este cu adevărat stăpânul a ceea ce credem noi că suntem stăpâni și Dumnezeu este Cel care într-o zi va cere socoteală pentru modul în care eu și tu ne-am administrat resursele, viața, anii și banii, ca să zic așa. Da. So, dacă vrei ca și aplicație practică, scrie pe o foaie de hârtie tot ce ai sau tot ce crezi tu că ai. Venituri, datorii, conturi, mașini, case, competențe, sănătate, relații, networking, familie, dacă vrei și așa mai departe. Și cumva încearcă să vezi modul în care unele lucruri poate că vor părea coincidentale, altele lucruri vei vedea că tu ai depus un efort, însă o să găsești un fir roșu și anume că tu nu ai putere să le ții pe toate în viață și nu ai putere să le controlezi pe toate deodată în timpul pe care îl ai. Și în timp ce faci lucrul ăsta, te invit să recunoști că atât eu cât și tu, dar pe tine te invit să recunoști că ești un administrator. Ești un, așa cum este cuvântul din limba greacă, un oeconom sau un econom dacă vrei, și că maximul de potențial pe care îl ai este să administrezi lucrurile care ți-au fost încredințate. Și în timp ce faci lucrul ăsta, vei vedea o detensionare sau dacă vrei de fapt asta e o detensionare a anxietății sau a capacității tale personale de a face de toate pentru toți și de a-i mulțumi pe toți în timp ce te chinui să le faci pe toate și să le controlezi pe toate. Da? Deci, un scurt recap. Noi ca și oameni suntem simpli administratori. Am citit doar 4 versete biblice. Sigur, sunt mult mai multe. Însă te provoc să citești, să cauți, să vezi ce crezi că te ajută în dimensiunea asta. Și chiar dacă nu vrei să recunoști că există un Dumnezeu care este stăpân peste toate, ok, nu poți să recunoști că există o divinitate sau ceva supranatural care le-a conceput pe toate, care le menține pe toate și după ce vom muri, mai devreme sau mai târziu, ne vom întâlni cu această divinitate și vom da socoteală din punct de vedere moral sau al conștiinței ca asumare despre tot ceea ce am trăit și am administrat în viața noastră. Ciao!